Un alt exercițiu pe care l-am făcut cu ai mei copii cu ceva timp în urmă a fost, am descărcat de pe Apps o aplicație Golden Ratio. Foarte interesantă. Ai spirala, ai bara asta, ai niște tabele, poți să te joci, faci fotografii, descoperi natura. Și de atunci seama că fotografiile astea au trucate, niciodată nu o să-ți iasă poza asta, niciodată mâna nu o să fie exact ca în imaginea asta și poți să-ți dea rapoarte. Sunt undeva pe acolo, e marj, e o zonă în care ele se combină. Dar, în principiu, astea sunt proporțiile de aur. Deci n-ai cum într-o perspectivă să vezi, pentru că aceste structuri sunt gândite întâi în 2D, deci o reprezentare tehnică, ireală într-un fel, e o perspectivă conică, și n-ai cum să le găsești în 3D chiar proporțiile. Dar, plecând de la ele, se creează acel spațiu. Și am încercat la mănăstire să creez acest lucru. Și asta e o probă pe care am făcut-o chiar cu programul ăsta. Deci raportul dintre înălțimea turnului și biserică este numărul de aur. Ele sunt axate tot într-o proporție de aur. Ele curg frumos, pentru că această curgere am vrut să fie bine. Și am ales această proporție între înălțimi. Și chiar așa a ieșit. Acum, detalii. Într-un proiect de genul ăsta este enorm de mult de muncă și se adună foarte, foarte multe detalii. De la părțile de lemn din exterior până la partea asta, să spunem, de rutină. Cărămizi, tâmplărie și așa mai departe. Ce n-am zis și trebuie să știți, este limpede. Echipa a fost destul de mare. Eu să spun, am fost arhitectul șef de proiect și autorul acestui proiect, cel care a venit cu conceptul și care a menegeat din punct de vedere arhitectural. Alături de mine a fost un arhitect sloven, cel care, practic, a adus această lucrare și care știe foarte mult partea religioasă catolică. Împreună am făcut acest mix. Este foarte setat pe ceea ce înseamnă tehnic, management de proiect, lucruri care mie îmi lipsesc. Îmi lipseau atunci și le-am învățat. Ei, împreună am făcut ceea ce trebuie să iasă, pentru că eu am fost relaxat și nu am văzut de creația mea. El și-a văzut de treaba lui, managerind proiectul și punând în operă acele detalii care mie nu-mi plăceau și pe care le regăseam în toate revistele tehnice. Eu m-am axat pe celelalte. De exemplu, ăsta e un detaliu de lemn, la streașină. Am stat și am dat fiecare cot, am urmărit. Aici sunt lucrări executate împreună cu tatăl meu, de la care am învățat foarte multe pe tot, pe ceea ce înseamnă lemn. Trebuie să spun că experiența lui nu m-a bătut la capitolul detalii de lemn, dar nu m-a învins, ci m-a trimis mai departe și mi-a dat de înțeles cum se rezolvă tot felul de cheltări, îmbinări, proporții, de ce să nu te duci cu grinda asta simplu pe zid și mai pui o coborâre ca să curgă un pic, că practic streașina aia parcă s-a dat. Sunt niște mici detalii pe care le înveți de la cineva, nu are cine să te învețe nici în școală, nici din reviste, nici din cărți. Asta le înveți lucrând, pentru că le vei. Asta e un detaliu de portic. La partea sunt stâlpi din lemn, sunt grinzi, ca să creeze acea atmosferă pe care o să le vedeți în fotografii. Asta e o consolă pe care am bucățelit-o ca să iasă. Să nu mai apară probleme la meșter. Că n-a înțeles, că îi se scoate. Asta se întâmplă la noi. Din păcate, da, repet, dacă tu crezi în ceea ce vrei să faci și îți dorești cu adevărat, reușești întotdeauna. Pentru că am dat de acei meșteri care nu o să poată, dom'le, nimic. Îi pot asta. Nu, păi, dar cum? Din cele? Din frase? Nu. Păi eu stric și flex, îmi stric. Nu se poate, dar. Și atunci acasă nu mai crezi aceste probleme. Le-am detaliat la milimetru, formă, tot. Și ne-am și dus dacă era nevoie. S-au făcut la Brașov, la noi. Asta e un detaliu care mie îmi place foarte mult. Mă rog, sunt destul de șterse. Nu datorită proiectorului, ci chiar însă sunt șterse. Sunt scanate destul de prost, le-am scanat în viteză. Sunt niște detalii de lemn. Se cheamă capul de cal. Acest cap de cal este reprezentativ pentru întregul ansamblu, pentru că am încercat să găsim elemente reprezentative, ceva care să te trimită cu gândul la un ansamblu mănăstiresc, nu la o simplă casă. Și ce am descoperit în arhitectura tradițională românească? Existau meșteri, maestri, dulgheri, care erau dincolo de ucenici și de calfe, conduceau o întreagă lucrare. Și erau rari, erau mulți. Iar aceștia își puneau semnătura pe o lucrare. Cum? Folosind capul de cal, capul de berbece,
având mici inscripții, cruci și așa mai departe. Și am zis, de ce nu? Dacă maestru român își punea amprenta, trebuie să-și pună amprenta și pe această lucrare. Și din toate simbolurile am ales simbolul capului de cal. Aici sunt două reprezentări la balcon, una în câmp și una pe colț, când se evazează. Revenind la biserică, aici a fost o altă abordare, pentru că s-a întâmplat ca la biserică să putem face altceva decât am făcut în rest. Și am zis, dacă în rest atmosfera generală e de tradițional, haideți în biserică să încercăm să facem mai mult, că e biserică. Și a acceptat. Și atunci conceptul pleacă, practic, de la o rugăciune, de la o lumină pe care o țin în mână. Și desfăcând, practic, imaginea asta, am creat o simplificare a ei, regăsită în detaliul de acolo. Adică asta. Și atunci, asta este secțiunea transversală în biserică. Astea sunt niște coaste care sunt din lemn. Ăsta este un balcon, de parte și de alta. Iar aici sunt niște elemente care sunt din fier, sunt metalice. Și care nu au rol decorativ, pur și simplu decorativ, ci chiar țin acest balcon. Deci ele atârnă, trag. Am fost în România, am încercat să găsim peste tot pe cineva care să-l execute. Răspunsul a fost moș, ce am scoat. Eu aveam în mână cărți, reviste de arhitectură din lemn, din lume, era la Hanovra, erau o lucrare extraordinară, modernă, un fel de umbrelă cu o deschidere de 20 de metri în consolă cu 20, adică era 40 de metri. Eu am 20, aproape 30, eu am 26 așa. Era limpede că ceea ce vreau este absolut normal în cotidianul universal. Numai la mine nu se putea nimic. Am găsit un inginer, într-adevăr, care mi-a zis că poate să o facă din beton și o facă cu lemn, nicio problemă. Și arată tot cum vreau eu. Așa că am plecat în Italia, din locul de bază, la Călugărul, undeva din Verona, unde o firmă, numită Moretti, un domn proprietar la aceste firme, un tip foarte interesant, pentru că el are în zonă foarte multe afaceri. Are o cramă, am vizitat-o, sunt 500 de metri, două tuburi imense de 500 de metri care intră într-un deal, așa, într-un munte. Acolo e depozitul, produce vin. Nimic nu e întâmplător la el. Când intri, nu este o cramă care intră, unul și ies altul și o nebunie. Tot e fermecător, a luat bucăți de vie, le-a decorat. Este o poartă ca în filme, imensă, din lemn, în care intri în tunelurile astea, o cramă cu te servesc cu vin, candelabre din pahare, tot e pe tema aia, nimic nu e chici. Totul sprijină parcarea tuturor mașinilor, stau pe o platformă susținută de stâlp din lemn, lamelar, produs de el. Produce iahturi, lemn lamelar și tot felul de subansamble din beton pentru poduri, diverse construcții. Acest domn a reușit să facă această lucrare. Ce am pățit când am fost în Italia? Asta e o chestie pe care tot o povestesc. După ce veneam din România, loc în care nu reușeam să facem nimic la modul că dumneavoastră ceva, nu că hai să încercăm să mai punem niște sprijine și stă sigur că ce cu astea, nu prea. Și am ajuns acolo, după ce bineînțeles că ei studiați proiectul și au zis, ok, ne vedem. O sală de ședințe frumoasă, elegantă, cu tot felul de detalii, ne așteptăm la masă, o cafea, o apă, începem să discutăm despre proiect, despre proiectul, da? Ajungem în zona aceasta metalică. Eu eram emoționat pentru că îmi durea, zic, acum cât să negociez cu ăștia, că ăsta e finalul. Practic, am auzit loc undeva, nu se poate. Trebuie să atam, trebuie să negociez cu ei ca să tracă mai mult pe proiectul ăsta, să semene cumva, măcar cu asta. S-au așezat și au zis, bine, acum am ajuns la metal. Spune-mi, cum vrei să facem metalul? Vrei să-l tăiem noi? Sau vrei să aducem un meșter? Avem unul foarte priceput, numai asta, ți-l face bătut, așa. Prima mea reacție a fost de camera ascunsă. Am zis, mă, veni într-un loc unde nu se poate face nimic și ajung într-un loc unde mă întreabă cum să fac acel ceva. E, asta așa o poveste amuzantă, după care am vizitat fabrica și am văzut ce fac. Deci acești oameni au reușit să facă așa ceva. Tot despre concept, despre biserică.
Avem și noi niște coaste din lemn ca aici. Am plecat, bineînțeles, de la o arhitectură de genul ăsta, nu? Te-am observat la ea. Dacă observați aici, observați aici. Arhitectura bisericească are un rol de a te lega de Dumnezeu, prin rugăciune, prin aspect, prin icoane. Și atunci omul și-a creat un spațiu, l-a închis. Și-a simbolizat bolta cu sfinți, cu tot felul de povești religioase. Dar s-a întâmplat un lucru pentru mine ca arhitect, pentru care am suferit. A dispărut frumusețea lucrătorii de aici. Când urci într-un turn de genul ăsta, observi îmbinări, observi mâna omului, practic frumusețea lucrului. Când te uiți de aici, aici, observ cât de minunată e toată structura asta și ce păcate că ea e închisă. Și atunci scopul meu a fost să o deschid. Și am zis, ok, avem o boltă, dar hai să o lăsăm să respire, să treacă. Exact ca atunci când ții niște mâini și lași totuși să treacă lumina printre ele. Și a rezultat secțiunea aceasta. Am coaste. Și bolta mea, de fapt, nu e boltă. Sunt niște... Italienii le-au zis vele. Asta. De jos, bolt până sus. Văd toată lucrătura asta frumoasă, care pare bulgherească și simplă, pe lângă lucrătura asta armonioasă, modernă. Văd grinda puternică care îmi ține și îmi leagă axida din spate de față. Și văd abul ăsta, care mă leagă foarte mult cu partea de jos. Și care mă aduce lumină, mi se întoarce lumina. Îmi creează imaginea de bord. Asta e o secțiune transversală, am mai pus niște detalii din proiect, legate cu turnul. Aici sunt detalii tehnice pe care le-am lucrat cu italienii. Ce vreau să vă zic e o chestie foarte interesantă în raport cu atitudinea unui artizan de acolo, pe care n-aș compara cu atitudinea unui artizan de aici. Exemplul aceste linii. Rolul acestei lire este rolul de a dematerializa această structură din lemn. Dacă aș fi lăsat lemnul ăsta, ar fi fost o coastă interesantă, dar era babană, așa, solidă. Parcă nu mai avea rafinament. Nu mai avea transparență, nu mai avea nimic. Și am zis că dacă mă duc cu rața asta și o desfășor ca un evantai, am rezultat această liră, pe care, bineînțeles, am jucat și am cus-o cumva. E, toate coastele acestea, toate lamele astea, în realitate, au această curbură. Nu sunt drepte. E fin, e un detaliu. În secțiune, ele sunt niște U-uri, dacă vedeți aici. Sunt ca U. Nu știu dacă vă puteți imagina cum e să curvezi un U. E greu, pentru că sunt numai cute, numai urme. Și eram la Znagov, discutam cu meșterul, cu artizanul italian, care e un tip în vârstă fascinant, și cu Padre Antonio, care ne traducea, pentru că eu mai prind ceva italian, dar asta nu vorbea italian, vorbea ceva de pe acolo. Și preotul ne traducea, ne făcea să ne înțelegem un cuvinte numai din noi. Când pleca, într-adevăr, ne cam dureau brațele, dar era ok. Și îi spun, știți ce aș vrea? Aș vrea ca acest detaliu să rămână curb. E posibil? Și artizanul spune, da, e posibil, dar îți dai seama că acum am niște cute, lasă-mă să mă gândesc un pic, aș vrea să o facem, dar hai să vedem cum. Preotul care e și ca om e un tip foarte riguros în ceea ce înseamnă financiar, totul la mine costa, doamne, tu ești scump, tot timpul ce faci ești scump. Zice, domnul Bara, așa îl chema Bara, nu e nicio problemă, nu le mai faceți curbe, faceți-le drepte, că tu doreai așa, eu vreau multe, dar nu întotdeauna. Și la care Bara îi spune așa, părinte, haideți, uitați-vă un pic pe pardoseala. Pardoseala din camera de discuții era din Dale Maro, dintr-un lutas, gresie, dar nu era pus colț, era puțin retras, astfel încât între ele rămânea un pătrățel mic de decor. În coridor era simplu, doar asta. Și am spus, părinte, aici ați investit în decorurile astea. E o diferență între asta și aia. Lasă-mă să mă gândesc să-ți scot așa ceva și așa ceva. Vrei? Și zis, bine. Ăsta e artizanul italian, care numai asta făcea și care și-a dorit să facă. Cu care ți-a mai mare dragul să lucrezi. Pentru că știi,
le explicam, am avut tot felul de colaboratori, studenți care au lucrat cu mine și le explicam. Noi dacă suntem într-o echipă, suntem ca navă spațială. Dacă motorul principal care sunt eu funcționează, ok, mergem. Dacă voi sunteți doar greutăți și nu aveți măcar un mic impuls, ceva să ne trimită, nava noastră va zbura cu motorul meu și cam atât și avem bătrat pe voi. Trebuie să fiți parte din nava asta, să împingeți. Lucrul ăsta îl simți cu o colaborare de genul ăsta cu un italian care spune eu fac și chiar face. Astea sunt tot niște detalii 3D. Am trimis proiectul în Italia, ei mi l-au retrimis, reconstruit de către ei. Ceea ce înseamnă că e dovada că se poate. Adică, da, domnule, nu am înțeles. Nu. L-au luat și l-au reconstruit. Ceea ce înseamnă că ăsta putea fi materializat. Cu toate detalii. Ce vă spun eu acum pe scurt, s-a întins în luni. Proiectul a fost terminat în 2006, dar a fost construit în 2011, după vreo 5 ani, o pauză de vreo 4 ani și ceva, 5. Dar a ieșit. Acum o să fac așa o poveste pe scurt despre șantier. Asta a fost primul meu impact cu terenul. Eram aici. Asta seama. Nici nu mă văd că eram într-un plovăr verde. Și ăștia erau tipii de la Topo. Prima noastră vizită când începeam lucrul. Ăsta era tot. Terenul nostru. Și a urmat, după sfințire pe care am vrut să văd la noastră vizită, a urmat șantierul. Săpături, noroaie, mizerie. Începeau să vadă primele fundații. Aici se construia, zici că ești în Egipt. Aici are o poveste interesantă cu muncitorii ăștia săraci. Eram în șantier și am întrebat pe șeful de șantier într-o zi când ăștia săraci cărau la etaj cărămizile cu sfoara și cu stipetele. Și am zis șeful de șantier, zic mă că trăim. Asta așa că am o paranteză. De ce lucrează oamenii ăștia cu sfoara și cu stipetele când poți să aduci o macarea și ai terminat totul? Zice, mă, aici o chestie de șantier. Și eu îi plătesc pe oamenii ăștia pe lună. Mie nu vine macarava și nu am ce să le dau vreo 300 de lucru. Dacă eu aduc macarava, termin într-o zi. Așa că două zile stau și eu o să zic că, băi,